Deci, la întâlnirea de astăzi discutăm despre procesarea client-bancă, cum să setăm, unde și ce trebuie să setăm ca sistemul să ne înțeleagă pe deplin ce fel de mișcări sunt, să indicăm toată informația analitică de care vom avea nevoie ca să încărcăm documentele completate corect și deplin. Vom discuta, în primul rând, operațiunile care funcționează 100%, acolo unde se încarcă toată informația. Avem informația pe deplin descrisă. Apoi vom discuta unele operațiuni care se completează parțial și, la sfârșit, o să votăm dacă mergem pe niște modificări cu completări parțiale, pentru că completarea integrală sau corectă nu este posibilă din cauza că nu avem suficientă informație în fișierul care îl descărcăm de la bănci. Băncile nu sunt predispuse să modifice mecanismele interne de descărcare a acestor fișiere. Pentru ei este prea costisitor, de aceea suntem nevoiți să ne adaptăm noi la aceste sisteme. Mai nou, de la 1 aprilie, Holdingcombank și-a schimbat aplicația. Din surse veridice, deja cunoaștem că nu a fost o modificare forțată, deci unii utilizatori au rămas la aplicațiile vechi, cum nu ar fi, formatul de descărcare nu a suferit modificări majore. Mai mult a suferit încărcarea în sistemul bancar, adică documentele de plăți bancare care le facem de aici, din ordinele de plată, care le facem din program pentru Holdingcombank, la moment nu sunt actuale. Deci săptămâna trecută am mai avut încă niște mici modificări, la cineva se încarcă, la cineva nu se încarcă. Suntem în proces de analiză. Cum găsim soluția? Numai decât că vă dau de știre, vă scriu în grupul de pe Telegram, avem un subreliz sau nu și în ce constă el. Deci vom începe de la cele mai des întâlnite mișcări, să zic, bancare, sunt comisioanele. Pentru că pentru fiecare tranzacție avem câte un comision și pentru că în versiunea de 8 fiecare tranzacție se face într-un document separat, se primește că comisioanele bancare sunt cel mai des întâlnite tranzacții în practică. Deci de unde sistemul înțelege că este un comision și că trebuie de citit sau de înțeles că este o trecere la cheltuieli. Din meniul operații constante, avem ultima pagină care se numește Client Bancă Comision. Deci această pagină constă din, să zic, două rubrici mari. Avem prima rubrică în care avem toată analitica din documentul trecere la cheltuieli. Adică avem un cont de evidență, numai decât avem fluxul mijloacelor bănești, avem o subdiviziune la care acumulăm toate cheltuielile, articolul de cheltuieli și programul ne cere și o nomenclatură. Aici trebuie să fie aleasă o nomenclatură cu tip serviciu. Pentru că până la urmă banca ne prestează niște servicii atunci când ne tranzacționează, ne face plățile, de aceea se cere o nomenclatură. Se cere ea pentru că registrul de acumulare a informațiilor cheltuieli are una din elemente principale și importante, nomenclatura. Astfel se pierde integritatea informației și la închiderea automată a conturilor putem să avem surpriza, să avem sume neînchise din clasa 7 la 351. Deci am completat partea informațională, să zic eu, pentru program. Apoi urmează să ne alegem banca la care avem noi conturi și să scriem cuvântul sau expresia cheie din destinația plății. Deci acest cuvânt coincide cu această destinație a plății. Unele bănci au un singur cuvânt de gen comision, alte bănci au fraze mai lungi de comision pentru deservire sau comision pentru tranzacții. Este suficient doar cuvântul comision. Dacă nu mă greșesc, era cândva la noi o bancă care scria cuvântul comision cu 2 de S. Atrageți atenție, trebuie acest cuvânt cheie sau scrim în tocmai. Dacă este cu majusculă, și noi îl scriem aici în constante cu majusculă. Dacă avem spații libere, cum avem, de exemplu, la Agroinbank, ei au două destinații cele mai des întâlnite,
avem com.plăți și avem com.spațiu și apoi cuvântul plăți. Deci spațiul se consideră caracter și el trebuie indicat. De aceea, dacă observați că programul nu înțelege ce este comision, înseamnă că o literă, un simbol sau un spațiu este ori în plus, ori lipsește. Deci îl adăugați aici, salvați aceste modificări și recitiți din nou extrasul bancar. Am uitat, îmi cer scuze, am uitat să fac o mică mențiune. Avem o modificare generală pentru toate băncile, ține de, în general, toată procesarea de client bank. Când deschidem procesarea, din meniul mijloace bănești, client bancă, deci ne alegem nemijlocit banca pentru care vom citi acest extras. Indicăm calea unde am păstrat fișierul care l-am descărcat de pe site-ul băncii. Și trebuie să indicăm numai decât contul bancar pentru care citim extrasul. După cum observați, eu am aici setat Victoria Bank, deci sistemul îmi propune să aleg dintre conturile care sunt atribuite băncii Victoria Bank. Deci, iată, noi aici indicăm banca, de aici programa și caută aceste conturi. Dacă aș alege, de exemplu, Agroinbank și aș vrea să-mi aleg din listă, vedeți, am o altă o sortare, o altă filtrare. Deci mă întorc la Victoria Bank, am ales această bancă din considerentul că am un extras personal. Datele din acest extras sunt gata să le arăt oricui, că nu sunt secrete, de aceea toate tipurile de operațiuni le voi prezenta pe Victoria Bank, pentru că, mă repet, nu sunt date confidențiale, sunt datele mele și eu sunt gata să mă împart cu ele. Deci, recitim acest extras pentru orice eventualitate. În subsolul procesării avem toate erorile, adică acolo unde nu s-a găsit informație sau nu s-a înțeles ce tranzacție este, sistemul ne anunță că ceva ne lipsește, cum ar veni și rândul 4. Nu avem tip de operațiune, nu s-a înțeles ce tranzacție este. Deci, în contul bancar, întotdeauna va fi contul pe care l-am ales noi aici în antet, ori, dacă nu alegem aici niciun cont, se va completa contul setat de bază din elementul de organizație. Deci, noi avem conturi bancare, se va seta acest cont. Nu pentru toate băncile. Deci avem câteva bănci cu specific, de gen MAIB și mai avem o bancă care în extrasele bancare nu ne indică codul IBAN, dar numărul contului. Și atunci avem această ruptură. Noi ca număr cont indicăm contul IBAN, pentru că de aici se completează informația în facturile fiscale, însă banca ne dă numărul de cont. De aceea am luat decizia să indicăm utilizatorul singur să-și indice contul pentru care citește extrasul bancar și atunci sistemul clar va înțelege că pentru acest cont noi facem toate tranzacțiile. Bun, cu comisionul ne-am înțeles ce cont indicăm și flux de numerar, aceste informații se și completează în rânduri. Furnizori și clienți, atunci când noi plătim furnizorilor și atunci când încasăm bani de la clienți. Ca să fie citit corect și pe deplin aceste mișcări, este necesar ca în elementul de contragent să avem cod fiscal unic. Dacă avem doi contragenți cu același cod fiscal, în ultimul timp este imposibil pentru că avem control la unicitatea codului fiscal, dar cine a introdus până acum mai mulți contragenți cu același cod fiscal, ori nu se va completa nimic, de gen ca ultimul rând, rândul 25, ori se va completa primul contragent găsit cu acest cod fiscal. Atenție mare, avem diferența dintre o bancă și restul. Am uitat să-mi notez care bancă, dar este acolo un specific la un extras bancar și sistemul pe care contragentul găsește primul, pe acela îl scriem. Pentru restul băncilor funcționează mecanismul ca și la Victoria Bank, da? Nu completează nimic dacă am doi contragenți cu același cod fiscal. La unicitatea codului IBAN, programul nu verifică.
Deci dacă avem același cod IBAN pentru doi contragenți, dar codurile fiscale sunt diferite, se va completa contragentul care a coincis cu codul fiscal. Bun, dacă avem, de exemplu, un contragent, avem cod fiscal pentru el, avem un cod IBAN, dar clientul ne-a plătit de pe un cont nou și a deschis omul un cont bancar nou și nu este obligat să ne-l comunice și ne-a plătit de pe acest cont. În cazul dat, ce va face sistemul? Va completa contul bancar de bază din elementul de contragent și ne va atenționa jos în subsol cu un mesaj. Pentru rândul 25, pentru contragentul, de exemplu, Vasile, nu s-a găsit contul bancar și s-a completat cel de bază. Deci, noastră trebuie să atrageți atenție ce cod IBAN este aici și să-l indicați pur și simplu în elementul de contragent, ca să-l aveți, ca istorie. Poate o să mai fac tranzacții de pe el, poate nu, el rămâne la discreția dumneavoastră, ce cont bancar lăsați. La cifrele contabile sau la conturile contabile nu este nicio diferență, aveți doar o analitică pentru acest contragent. Așa, ce ține de transferurile de la cont la cont. Când ne transferăm de pe un cont, de exemplu, de pe ăsta în D57, pe un alt cont, fie că e cont de card, fie că e alt cont bancar, nu contează, însă valuta trebuie să fie identică. De exemplu, eu am aici transfer de la cont de card. Da? Deci, iată, eu am aici un IBAN nou, până acum eu nu l-am avut în sistem. Mai nou, dacă faceți dublu click pe câmpul unde este codul IBAN, puteți să-l copiați. Da? El se inserează, puteți să-l copiați. Și acum o să merg la organizația proprie și am să-l adaug în listă. Deci avem conturi bancare, îl adăugăm. Așa, am salvat modificările și dacă mă întorc înapoi la Client Bank, avem rândul 23. O să recitesc acest extras. Și avem rândul 23, ba mai mult, programul mi l-a găsit. Adică eu cândva l-am avut acest cont, dar l-am șters. Deci ce avem? Transfer în alt cont bancar, deci banii de pe contul 57 VI s-a dus pe 52 VI, 100 de lei, am tot 242 și 1 și fluxul de numerar. Deci sistemul înțelege în felul următor. Dacă organizația noastră este plătitor și tot organizația noastră îi încasează, primește banii, atunci avem două opțiuni. Fie că e din transfer de la un cont la altul, fie că este o încasare de la plățile cu cardul. Și atunci se pornește a doua verificare. Deci cum totuși face diferența? Este de la cont sau este o încasare a plăților cu cardul? Iarăși mă întorc la meniul operații constante. Avem o pagină care se numește Comerțul cu amănuntul. Deci de aici, din încasări plăți cu cardul, din această descriere a tranzacției, programul înțelege de la cont sau încasări de la plățile cu cardul, adică din destinația plății. Iarăși sistemul verifică ce este scris în destinația plății. Dacă avem această combinație de cuvinte, înseamnă că este alt tip de operațiune, încasări, plăți cu cardul. Dacă nu coincide această combinație de cuvinte cu ceea ce am scris noi în constant, înseamnă că este transfer de la un cont la altul. Când vorbim de extrasele în care avem o singură valută. Mai nou avem extrase combinate. Deci avem conturi multivalutare. Avem același IBAN și când descărcăm extrase, se descarcă extrasul pentru toate tranzacțiile pentru acest cont, măcar că tranzacțiile au fost făcute în valute diferite. Păi iată, în acest extras, atunci când îl deschidem noi, nu găsim indicat de către bancă valuta tranzacției. Și nu avem nicio posibilitate să explicăm sistemului că, de fapt, suma de 100 care o vedem aici nu sunt lei, dar euro sau dolari.
cu părere de rău, la propunerea noastră unor bănci să modifice mecanismul de descărcare a fost că pentru ei este prea costisitor. Suntem practic unicii clienți care invocăm această solicitare, deci la moment solicitarea este primită, dar nu va fi realizată în viitorul apropiat. Ăsta este răspunsul care l-am primit noi de la bancă. De aceea vă îndemn, dacă aveți același gen de conturi multivalutare și nu aveți posibilitatea să descărcați pe valută, da? Atunci e cazul să mai solicitați și dumneavoastră această diferențiere în extrasele bancare, să fie descărcate per valută, ca să putem implementa și în program încărcarea operațiunilor. Bun, ceea ce ține de la cont e clar, da? Deci contul ăsta 242 s-a completat din formulele contabile, acolo unde este stipulat, cel puțin la mine în sistem. Deci s-a completat 242 din perspectiva următoare. Pentru orice cont bancar, pentru orice organizație avem 242. De aici programul nu a găsit altă analitică, da, altă setare, respectiv a completat 242 în contul corespondent de evidență. Și vreau să mă opresc un pic mai mult la plata impozitelor, pentru că acolo avem un pic mai specific, un pic mai mult de lucru, zic eu. Deci caut acuși niște plăți de impozite. Iată, de exemplu, am contragentul Ministerul Finanțelor, deci sistemul a înțeles cine este acest contragent, dar nu mi-a setat corect contul. Deci mi-a spus că este 242, nu am flux de mijloace bănești, dar știu exact codul IBAN și știu exact ce impozit este. Da? Avem contribuții de asigurări sociale. Ca să fie clar, ca să se citească clar toate conturile contabile cu fluxul mijloacelor bănești, este necesar să parcurgem următorii pași. Apropo, într-un release este această descriere. Cine are nevoie, pot să o mai retrimit ca explicație. Deci trebuie să avem un singur contragent în sistem. Eu l-am numit MF Trezorerie, Ministerul Finanțelor Trezorerie. Pentru acest contragent, noi vom indica codul fiscal a trezoreriei, care este unic pentru toată țara, deci acest contragent o să fie furnizorul nostru și numai decât bifăm întreprindere de stat. Deci, prin asta, sistemul înțelege că pentru el avem plăți de impozite, deci noi nu calculăm nimic, doar achităm. Și în rubrica conturi bancare, vom adăuga toate conturile bancare pentru fiecare impozit. Deci, vedeți, aici am asigurare socială și impozit venit salariu. Deci îmi lipsește acest cod IBAN. Prin dublu click îl copii, Ctrl-C și îl introduc aici. Deci creez un cont nou. Îl copii, indic Ministerul Finanțelor, ne achităm în lei cu Ministerul Finanțelor, deci niciun cont nu e nevoie să fie setat ca de bază. Deci pur și simplu adăugăm toate conturile aici în rând. Dacă vreți să denumiți aceste conturi bancare, cum le-am denumit eu pe astea cu denumiri de impozite, e ok. Deci aici în denumire scrieți asigurare socială sau oricare alt impozit. Salvăm aici în elementul de contragent și apoi mergem în meniul Service, Înregistrări și pe pagina Conturi bancare adăugăm acest cont bancar în listă. Așa, și aici la mine a fost asigurare socială. Așa, și a fost asigurare socială, o să fie 533,11. 30, pare-mi să... Deci ne alegem fluxul mijloacelor bănești, contul contabil de evidență. Am salvat.
avem rândul 14, care acum se completează parțial și incorect. Mai recitim încă o dată acest extras bancar și în rândul 14 vedem deja completat și un contract și acest cont bancar, deci contul contabil 53311, acel care l-am indicat eu, și fluxul de numerar. Deci, în felul următor, în sistem trebuie să existe doar un singur contragent cu codul fiscal, adică codul fiscal trebuie să fie unic. Pentru el adăugăm toate conturile de impozite pe care le achităm. Mergem apoi în meniul Service, pe pagina Înregistrări, la conturi bancare și le adăugăm pe toate în listă, le indicăm conturi contabile și fluxuri de mijloace bănești și recitim acel extras. Deci, ca să aveți o setare, să zic, deplină, timp de o lună jumătate, putem să setăm practic toate impozitele, că avem de furcă mai cu toate. Toate impozitele, practic cu contragenții, situația e mai schimbătoare, că oricând avem și parteneri noi, fie că sunt furnizori, fie că sunt clienți. Însă ceea ce ține partea de impozitare, le avem nu atât de des modificate, aceste coduri IBAN, comisionul la fel și transferurile de la cont sunt identice. Cu încasările de la terminale, da? Cu încasările de la plățile cu cardul. E un mecanism aproximativ cu cel care îl avem pentru comision. Deci, repet, avem pagina client bancă unde indicăm banca și cuvântul cheie și avem comerț cu amănunt, acolo unde tot indicăm banca și cuvintele sau cuvântul cheie. Nu scrieți mult, un cuvânt, două e suficient. Deci, cu cardurile trebuie descris mai mult, că fiecare bancă și începe cu descrierile lor, cu comisioanele e mai simplu. Dat fiind faptul că avem mai multe bănci care vor să tranzacționeze la niște aplicații noi, vă rugăm insistent să ne comunicați atunci când ceva nu merge. Cu alte cuvinte, ați încărcat extrasele bancare și tot era ok, ieri alaltă, ieri și astăzi când încărcați, fie că aveți erori, fie că nu se citește, da? Adică practic aveți doar rânduri goale. Vă rog să luați legătura cu noi, să ne comunicați care este situația, pentru că de multe ori nu ne planificăm, dar trebuie să pregătim subrelizuri și nu excludem opțiunea că atunci când avem modificări ce nu țin de noi, dar ne trebuiesc, le scoatem aceste subrelizuri mai operative, cum ne-am străduit să o facem și cu e-factura. Și aici am o întrebare la dumneavoastră. Cu e-factura este tot ok? Acei care ați primit 141 cu transportatorul, că am avut o modificare super nouă. Funcționează? Nu aveți întrebări? Deci, nu prea am astăzi întrebări, de aceea o să opresc înregistrarea.